Εδώ ο Βασίλης ελέγχει τη βιοποικιλότητα της περιοχής.
Sunt care își fac multe, Adriana, din acum și acum crezi că trebuie să declare și să plătească impozite. Crezi că face cineva așa ceva. Dacă îi prinde bine, dacă nu, nu. Chimie, anatomie, multe. Și nu, stai că acum la modă, gândește-te că pentru admitere și pentru BAC iau câte 2-3 profesori la meditație. N-am înțeles logica.